Salutare, prieteni! Astăzi vreau să vă prezint o lanternă de la UBEN, modelul F5, care zice producătorul că poate să facă până la 500 de lumeni. Are o baterie încorporată de 5200 de mAh și poate fi folosită și ca încărcător pentru telefonul mobil. Mi s-a părut interesantă și am zis că merită să o încercăm. Mai multe, are și lumină galbenă și lumină albă, protejată IP64, baterie litiu-ion, 5200 de mAh, cu port de încărcare tip C, USB tip C și ieșire pe USB normal tip A. Cam așa arată. Pe aici este, dacă aveam și unghiuțe, ce bine era. Sunt porturile de intrare și de ieșire. Mie mi-a plăcut că, pe lângă faptul că este foarte puternică, îți dă posibilitatea să-ți încarci și telefonul la nevoie. Are aici un inel, se poate agăța, și un magnet. Și este destul de puternic magnetul. Stă singurică. Butoanele pentru diferite moduri și așa mai departe. Și are o găurică aici cu filet. Poți să-l pui pe un trepied, să o folosești și ca lumină pentru filmulețe și așa mai departe. Niște găurele pentru lanyard. Eu am folosit-o la muncă mai mult. În locurile unde nu ai lumină suficientă, este extraordinară. Asta este lumina albă. Și asta este lumina galbenă. Și dacă nu mă înșel, are și mix, da. Lumina albă cu lumină galbenă și cred că în modul ăsta are 500 de lumeni. Este foarte puternică. Eu o folosesc mai mult ca floodlight. Lumina galbenă. Are undeva și aici indicatorul de baterie. Ia să vedem cum. Deci acum are jumătate de baterie. Am folosit-o, n-am mai încărcat-o. Sunt foarte mulțumit de durata de viață a bateriei și am zis să vă arăt, poate aveți și voi nevoie de ceva de genul. Bineînțeles, vine cu manual pe care vi-l recomand să-l citiți puțin. Un sistem de ăsta de prindere, micuț, finuț, pe care acum mă gândesc că s-ar putea să-mi trebuiască în altă parte și o să-l iau din cutia asta. Are un lanyard de cauciuc, pare. Eu nu prea le folosesc cu lanyard, dar este.
Bineînțeles, un cablu de încărcare pe care nu l-am folosit pentru că îl încarc direct cu încărcătorul de la telefon, care USB tip C. Și este mai la îndemână încărcătorul de la telefon decât cablu original. O prezentare frumoasă, cutie de carton. Mie mi s-a părut foarte bună. Eu am luat-o de la cineva. Acum nu știu, a trecut și ceva timp de atunci. Nu mai știu exact care sunt prețurile în piață. Le verificați și dumneavoastră. Pentru modelul ăsta UBEN F5. Vă recomand cu încredere. Am folosit-o strict la muncă. Deci asta înseamnă că a stat pe jos, a mai și scăpat-o. Știți cum e, se mai întâmplă, o lovești, o dărâmi. Până acum s-a comportat extraordinar de bine. Nu s-a deteriorat. Deci dacă aveți nevoie de ceva pentru muncă și să aibă și posibilitatea asta în caz de rămâneți fără baterie la telefon, să vă puteți încărca și telefonul din ea, care are și funcția asta de power bank. 5200 de mAh nu o să vă fie poate suficient și ea în funcție de cât de folosită va fi, să vă încărcați nu știu ce telefon. Dar când îți crapă buza, măcar puțin acolo, 30%, 50% și tot este suficient ca să-ți faci treaba. Deci modelul UBEN F5, dacă vreți o lanternuță pentru muncă, prindere magnetică și aici dacă vreți să puneți pe un trepied, pe ceva, vi-l recomand cu încredere. Cam atât pe ziua de azi, vă mulțumesc!